Hemoroizii? Aș dori să vă spun câteva lucruri despre hemoroizi, dragii mei. Hemoroizii sunt o boală comună, frecvent întâlnită atât la tineri cât și la adulți sau bătrâni. Nu de puține ori mă întâlnesc cu situația în care un pacient intră în cabinet și la întrebarea "ce vă supără? Ce problemă de sănătate v-a adus la mine?" îmi răspunde: "Domnule doctor, am hemoroizi." De cele mai multe ori nu are hemoroizi. Dar dacă îmi răspunde: "Am sângerări la șezut, domnule doctor," în acest caz este posibil să găsim hemoroizi. Hemoroizii și simptomele pe care ei le produc au afectat întreaga omenire încă din vremuri biblice. Spre exemplu, în Vechiul Testament, cartea 1 a lui Samuel, capitolul 5 și 6, se descrie cum Dumnezeu îi pedepsește pe filisteni cu bube la șezut, pentru că au furat chivotul Dumnezeului de la Israel. Atât de multe legende sau mituri există în legătură cu hemoroizii, încât trebuie să vorbim despre acestea. Urmăriți episoadele următoare și împreună vom descifra din tainele hemoroizilor.